să-i oferim copilului? Pentru că Aveam doi prieteni în Mahala care trăiau mai bine ca noi. Și unul a venit odată cu o rublă. Ții minte rubla? da, sigur, o văd. Da, capul lui Lenin. Și a venit să mi-o dăruiască. Dar de rubla aceea noi am putut să ne cumpărăm, cred că dacă 20 de copeici costau bomboanele de sticlă. Barbaris. 100 de grame, până noi am cumpărat jumătate de kilogram. Și ne-am dus noi 3 prieteni la izvor, ne-am așezat pe o piatră, erau 2 băieți și eu și până azi am rămas prieteni, suntem prieteni. Dar cum mi-a dăruit el rubla aceea, n-am mai văzut bani mai valoroși decât acea rublă, avem vreo 10 ani, dar pe urmă a zis eu ți-o dăruiesc, dar mâncăm împreună. De aceea am mers la magazin și de toți banii, de toți, am cumpărat jumătate de kilogram, am mâncat până am pocnit, de atunci nu mai mănânc